Este o premieră pentru piața românească și deși nimeni nu se mai aștepta ca serviciul cel mai simplu pe care îl oferă operatorii telecom să poată suferi îmbunătățiri vizibile, și anume serviciul de voce, fix despre asta o să vorbim azi și asta este de fapt premiera despre care o să vorbim. Și anume convergența serviciilor de voce. Vorbim despre convergența serviciilor de voce fixă și mobilă și vorbim de convergență cu adevărat 100%, pentru că au mai fost niște încercări și de la noi și de la competitorii noștri de a pune la un loc aceste servicii. Astăzi putem spune pentru prima dată că 100% oferim un serviciu convergent de voce. Serviciul se numește One Voice și practic pune la un loc toate resursele unui client de voce, fie că vorbim de vocea fixă sau de cea mobilă. Vorbim de virtualizarea centralelor și anume pentru clienții asta înseamnă simplitate, pentru că nu mai trebuie să facă managementul și întreținerea unei centrale cu tot ce presupune acest lucru. Simplificare prin utilizarea unei interfațe intuitive, pe care o să o vedeți un pic mai târziu. Vă reamintesc că suntem liderul pieței de comunicații mobile din România. Un detaliu asupra căruia noi nu prea am insistat public foarte mult este că anul trecut am fuzionat cu compania noastră soră Equant România, care oferea servicii, în special servicii fixe, de voce și date fixe, și servicii integrate pentru companii multinaționale. Suntem lider global în servicii de telefonie IP și comunicații unificate de 3 ani la rând. De asemenea, nu este scris pe slide, dar este un lucru cu care eu personal mă mândresc foarte tare. De 7 ani consecutiv, Orange Business Services este premiat la World Communication Award. Anul trecut a luat premiul întâi pentru inovație, pentru serviciu de cloud. Discutând foarte concret, angajatul are așteptări de a nu mai fi împiedicat, să spunem, să folosească servicii sau să aibă acces la datele personale sau să poată accesa informații despre dispozitivele și resursele alocate de companie, iar compania este foarte preocupată în acest sens de securitatea datelor. În același timp, experiența proastă a devenit principalul factor, să spunem, de renunțare la servicii în ziua de azi, nu neapărat costurile. Companiile caută, mai ales în ziua de azi, metode prin care să se diferențieze de către competitorii lor și prin care să genereze valoare adăugată. Și de aceea azi încercăm să facem exact același lucru, să facem afacerile mai simple și să ajutăm pe clienții noștri să aducă valoare adăugată prin folosirea serviciilor de telecomunicații. Prin această poză pe care o vedeți aici, încercăm să spunem că după lansarea serviciilor de anul acesta, și o să mă refer mai târziu un pic la, pentru că pentru noi este a 3-a lansare anul acesta după Infrastructure as a Service, serviciul de Flexible Computing și cel de Business Wi-Fi. Spuneam că după aceste lansări, putem spune cu adevărat că Orange și după fuziunea cu Equant România, Orange a devenit cu adevărat un jucător care oferă servicii complete, servicii integrate și mai ales soluții end-to-end pentru clienții săi. Aici am rezumat în câțiva termeni destul de tehnici ceea ce facem noi azi pentru clienții business. Am pus aici și 2 mărturii ale celor 2 servicii pe care le-am lansat anul acesta, și anume cel de Flexible Computing și cel de Business Wi-Fi, de la 2 clienți relevanți pe care am considerat noi, care certifică faptul că suntem un operator integrat și sunt foarte mulțumiți de calitatea serviciilor noastre. Închei prin a rezuma, să spunem, 3 lucruri cu care aș dori să rămâneți după scurtul meu discurs. V-am chemat să vă arătăm un serviciu unic, cu adevărat unic, pentru piața românească, cel de convergență a vocii fixe cu cea mai bine. În al doilea rând, această convergență este pentru prima dată pe piața românească
prezentată clienților sub forma unei interfețe pe care o să o vedeți extrem de simple și nu în ultimul rând vorbim de un serviciu care e bazat pe tehnologie de ultimă oră, dar care optimizează într-un mod foarte eficient costurile clienților noștri. De ce? Investiția inițială pentru clienți dispare sau este minimală, iar toate costurile de tip CAPEX devin OPEX.